Hai măi, dă-mă. Stai. Dă-mă. Hai mă, la. Bă, ce până, dă să mă schimb atunci, dau cu când stau. Cine n-ai dat la aia, Murat? Băi, nu știu, eu am acum, am buzunar. Ana, așa. Mă, cum am buzunar, ești nebun? Ah, Dumnezeule. El dă explicații la oameni, mă, nu înțelege. Bine, Călin! Unde stai? Sunt la om. La toți trebuie să stai. Bă, că restul atacanților se uită. Hai, Doro! Intră, mă, și tu. Intră, mă, ia-ți-mă. Nu știu, ce faci, nu știu. Așa nu înțelege nici nu înțelege. Băi, ce așa nu se pune calmea, pune și pe buton. Scuze, tu mai? Hai, Vlad! Mai repede, mai repede! Vinzi la oameni, pula în tine! Așa, așa, hai, hai, hai! Nu-te la nu lăsa, nu lăsa! Nu lăsa! Înapoi, înapoi! Bine, bine, bine! Murat, se uită la om, e Murat! Aici din cauza lui Murat. Se uită la mică, intră mă spate la om, nu se dea spate la om! Ce mă, Sami? Animalul! Nu putem să mai mă las, mică! Aici, Ia-ți, ăla-i ia-ți! culosul acolo! Bine așa, nu-i nimic! Nu-i nimic, nu-i nimic! Până acum și că și-o cai, ne-am de aici mai chitem. Atac apărare noi, animalilor! Ha? Uite, stă în spate la om! L-ați ținut-o! E mulă! Ați ținut-o!